Bună ziua! Astăzi pregătim fursecuri cu umplutură cremoasă de brânză și ciocolată. Avem nevoie de 500 de grame de făină, un plic de praf de copt de 16 grame, amestecăm praful de copt cu făina, 175 de grame de unt rece, la fel îl amestecăm cu făina. Vom mai folosi 6 linguri de zahăr, aproximativ 160 de grame, un plic de zahăr vanilat, 50 de ml de lapte, un ou și un praf de sare. Prima dată, cu untul rece, amestecăm cu făina până devine un aluat nisipos. Cam așa. După ce s-a amestecat untul cu făina, punem zahărul. Amestecăm și cu zahărul. Punem oul cu praful de sare. Amestecăm. Formăm un aluat pentru fursecuri. Rețeta clasică de aluat de fursecuri. Fragedă și gustoasă. Și lapte. 50 de ml, dacă nu se leagă aluatul, mai punem puțin. Frământăm bine să se lege aluatul. Îl scoatem pe masă să-l frământăm mai bine și mai ușor. Nu-l frământăm mult, doar cât se leagă și se formează aluatul. Pare nisipos, dar se va lega. Nu mai trebuie lapte, așa îl lăsăm. Îl adunăm puțin. Așa rămâne. Nu-l frământăm mult pentru că la aluatul de fursecuri nu trebuie frământat, că devin cauciucate. Așa trebuie. Acum îl împachetăm și îl dăm la rece o jumătate de oră. Îl împachetăm într-o folie alimentară. Cât timp stă aluatul la rece, pregătim și umplutura. Am aici 6 linguri de zahăr pudră, aproximativ 150 de grame, 250 de grame de brânză ricota. Amestecăm brânza cu zahărul. Punem și puțin vanilie, o linguriță de esență de vanilie. Și vom mai folosi și 100 de grame de ciocolată bobițe. Punem și ciocolata. Amestecăm și umplutura este gata. Mai pregătim puțină făină, un pahar cu care vom decupa fursecurile. Punem și cuptorul la preîncălzit la 180 de grade. Scoatem aluatul de la rece. Îl împărțim în două și cât timp lucrăm prima foaie, bucățica cealaltă o lăsăm tot în frigider. Întindem o foaie. Cam așa, tăiem discuri subțiri. Foaia este așa de subțire, câțiva milimetri. Tăiem discuri cum putem.
cu ce avem, cu un pahar, paharul are 7 cm. Restul aluatului îl modelăm din nou. Îl adunăm din nou într-o biluță și așa facem până terminăm tot aluatul. Acum le umplem, punem puțină umplutură și acoperim. Presăm. Și avem fursecul gata. Punem într-o tavă cu hârtie de copt și așa le facem pe toate. Am umplut o tavă, ne mai ies câteva, astea sunt. Le băgăm la copt 15 minute la 180 de grade. Și continuăm cu celelalte. S-au copt fursecurile. Pe o parte din ele voi da zahăr pudră. Așa cum sunt fierbinți să se lipească zahărul. Când se rumenesc așa puțin pe margine, sunt coapte. Nu le lăsăm foarte mult pentru că se coc ușor. Aluatul este unul fraged. Și pe celelalte le voi lăsa să se răcească și le voi pune niște sirop de ciocolată care mi-a rămas de la o altă prăjitură, de la prăjitura fără coacere. Sirop de cacao. Le lăsăm să se răcească acum. Am pus puțin sirop de cacao, vreo 2-3 linguri într-un tub și le ornăm. Să rupem, să vedem cum arată și în interior. Sunt moi, cremoase, cu cremă de ciocolată, cu o cremă fină de brânză, foarte, foarte ușor de făcut și foarte sănătoase pentru copii, făcut în casă, simplu și gustos. Poftă bună!